Societatea de Comunicare și Relații Publice din cadrul SNSP-ului și astăzi am să vorbesc despre relații publice și ce înțelegem noi de fapt prin acest concept. Am să încep prin a le defini și anume reprezintă funcția managerială distinctă care ajută la stabilirea și menținerea unor limite reciproce și la acceptarea și cooperarea dintre organizație și publicul ei. Cel mai des, probabil mulți dintre voi confundați marketingul, publicitatea cu relațiile publice. Relațiile publice sunt considerate de fapt a fi o funcție a managementului prin care se stabilește și se mențin relații bidirecționale între o organizație comercială sau necomercială și publicul acesteia. Publicul depinde de succesul ei. Specialistul PR are un rol clar și bine definit într-o organizație și anume, într-un context dat de opinia publică, legile și normele societății în care trăiește, să conceapă campanii de comunicare și mesaje care să susțină interesele organizației pe care o reprezintă. Relațiile publice dau mai mare importanță informației și persuadării decât ambalajului de care se utilizează marketingul sau spațiului mediu plătit la care apelează publicitatea. PR înseamnă diplomație, nu forță în comunicare. Deși uneori relațiile publice nu au fost utilizate cu cele mai bune intenții, acestea au evoluat de-a lungul istoriei. Profesia de PR este cunoscută de către publicul larg încă de la începutul secolului al XX-lea și întemeitorul acestora este Edward Bernays, care susține niște teorii moderne, cum ar fi cele trei elemente fundamentale ale relațiilor publice sunt practic la fel de vechi ca și societatea umană, și anume informarea indivizilor, persuadarea lor și crearea de relații între acestea. Odată cu boomul economic creat la sfârșitul celui de-al doilea război mondial, țara care a cunoscut cea mai mare dezvoltare din punct de vedere al relațiilor publice este Statele Unite ale Americii. Această dezvoltare semnificativă din anii 1960-1970 s-a datorat pe parte tulburărilor politice care au cuprins întreaga lume. Dar, pe de altă parte, avântul relațiilor publice a fost determinat de către mișcările sociale pentru protejarea împotriva abuzurilor, a produselor dăunătoare, a practicilor de muncă față de angajați, prețurile excesive, etc. Atunci a apărut imperativul clientul nostru, stăpânul nostru, care a guvernat peste întreaga comunitate de PR. Corporațiile, la rândul lor, au alcătuit și ele așa numitele cărți ale drepturilor clienților, în care își formulau explicit obligațiile față de consumatori. În timp, specialiștii de relații publice li s-au acordat tot mai multe responsabilități. Ei sunt cei care furnizează știri la nivelul informațiilor neproblematice despre acțiunile și realizările companiei pe care o reprezintă. La un nivel mai sofisticat, cum ar fi guvernul sau marile întreprinderi, corporații, ei se ocupă de comunicarea unor situații dificile, precum accidente industriale, dezastre ecologice, calamități, produse retrase de pe piață, practici de muncă abuzive. În situații de irresponsabilitate socială sau abuzuri, corporațiile sunt foarte expuse antipatiei publicului. Cam atât. Dacă aveți să-mi adresați întrebări, vă rog să faceți. Da. Poți să explici mai pe înțelesul tuturor care este rolul specialistului în PR? După părerea mea, rolul specialistului în PR este acela de a forma o imagine pozitivă companiei la care activează. El este cartea de vizită, de fapt, a companiei și mijlocitorul, intermediarul între organizație și public. Mersi. Crezi că o companie ar avea succes fără o campanie de PR reușită?
Nu cred că ar avea succes fără o campanie de PR reușită, deoarece PR-ul stabilește practic ce ar trebui să conțină acea campanie, spoturile, mesajele, imaginea propriu-zisă. Deci, eu consider că nu. Alte întrebări? O să-mi dai exemplu de campanie de PR reușită? Da, o campanie de PR reușită, în opinia mea, este a celor de la Coca-Cola, de sărbători, care în fiecare an au același concept, poate imagini diferite sau metode noi de a promova băutura propriu-zisă, dar stilul este același în fiecare an și mereu de succes. Vă mulțumesc mult! O zi bună!